Bună seara, doamnelor, bună seara, domnilor, sunt Marius Constantinescu. Până la 20 și 30 de minute, TVR Cultural vă oferă intrare liberă. Astăzi, o emisiune dedicată unei autoare care, prin cele mai recente două romane ale sale, a cucerit publicul din România și din peste alte 20 de țări ale lumii. Cărțile sunt Din cer au căzut trei mere și Simon, iar autoarea este Narine Abgarian. Așadar, invitatele mele la această ediție a emisiunii Intrare Liberă sunt Narine Abgarian, scriitoare, bine ați venit alături de noi. Strat. Bună ziua! Luana Schidu, autoarea splendidelor traduceri ale cărților lui Narine în limba română. Bine ai venit, Luana! Mulțumesc. Ioana Pârvulescu, scriitoare. Denisa Comănescu, directoarea editurii Humanitas Fiction. Bine ați venit, vă spun tuturor, și vreau să-i mulțumesc încă de la bun început și lui Anton Breiner pentru traducerea pe care ne-o asigură pentru această conversație. E o mare bucurie să stăm de vorbă, să fim aici și să gravităm în jurul a două cărți absolut splendide, în jurul a două povești care se nasc într-un mod miraculos, aș spune eu. Așa că am să încep, Narine, întrebându-vă de la cine ați moștenit acest dar de a spune povești. Mi se pare că de la bunicile mele. Eu am crescut într-o țară destul de patriarhală în Armenia. Părinții mei lucrau în permanență și cea mai mare parte a timpului eram cu bunicile și cu străbunica mea. Ele povesteau povești minunate. Și eu mi le amintesc până în ziua de astăzi și povestesc despre ele în cărțile mele. De aceea, femeile din neamul meu cred că mi-au transmis acest talent al lor. Doamna Comănescu, în ce fel ați descoperit-o pe Narine Abgarian? S-a întâmplat în felul următor. După un târg internațional de la Frankfurt, o colegă de-a mea, care i-a și redactat cărțile, Ștefanian Albant, s-a întâlnit cu deținătoarea drepturilor, cu agenta literară a lui Narine Abgarian și i-a prezentat cărțile lui Narine. Ea a venit, am vorbit despre asta, imediat m-am uitat pe internet, am citit un fragment în limba engleză, era ceva cu totul deosebit. Mi-aducea aminte într-un fel de realism magic. Era vorba despre un fragment din romanul Din cer au căzut trei mere, era cu totul special și era într-o lume, dintr-un sat din Armenia, un sat de munte plin de piatră. M-a emoționat foarte tare fragmentul respectiv. După aceea am cerut cartea. I-a venit rândul Luanei Schidu să o citească, a fost entuziasmată și ne-a dat o traducere excepțională în limba română. Luana, într-adevăr, într-o carte a miracolelor, așa cum este Din cer au căzut trei mere, traducerea ta este ea însăși un miracol. În ce fel a intrat în acest text? Cum spune și Denisa Comănescu, l-am citit înainte și m-a fermecat pur și simplu. Îmi place foarte tare realismul magic, așa că, și în plus lumea asta fermecată a poveștii este irezistibilă. Am intrat cu teamă în acest text tocmai pentru că mi-a plăcut atât de mult, așa, cu pași mici și timizi, cred că este cartea la care am tremurat cel mai tare pentru fiecare cuvânt pe care îl scriam acolo. Firescul, curgerea impecabilă a poveștii. Imediat, doamna Comănescu, v-am văzut felul în care personajele și situațiile se întrețesc și mai ales frumusețea domoală care învăluie absolut fiecare episod și scriitura însăși sunt câteva din aspectele care cuceresc la proza lui Narine Abgarian. Ioana, spune-mi, te rog, cum te-a cucerit pe tine Din cer au căzut trei mere? În primul rând, trebuie să spun că înainte de a descoperi eu însămi această carte, o mulțime de prieteni, prietene ale mele au
strigat de entuziasm, pur și simplu, și mi-au recomandat-o. Lucru se întâmplă rar, pentru că de obicei eu sunt cea exact. Care citesc prima și o recomand altora, dar această carte a fost descoperită foarte rapid de publicul nostru cititor și a fost îndrăgită de oameni în care am încredere, de oameni care citesc bine. Drept care, sigur, m-am apucat și eu să o citesc și am spus, da, așa e, nu e întotdeauna sigur că ceea ce place altora îți place și ție. Este o carte care nu lasă pe nimeni indiferent și cu Narine Abgarian m-am întâlnit la Filit, la Iași, unde trebuie să spun că a dat primele autografe românilor, a fost o coadă enormă la ea la autografe. Și ne-am și împrietenit, zic eu, îndrăznesc să spun, pentru că ea are o căldură umană care este și a personajelor ei și a cărților ei. Dincolo de faptul că e o stilistă nemaipomenită, că spune exact cât trebuie și merge direct la țintă cu cuvintele ei, mie mi se pare că este o stilistă a omenescului, că este o persoană care știe să vadă lumea și să o țeasă în mintea ei în așa fel încât să ne ofere un desen din covor nemaipomenit. Oh, ce frumos ți-ai spus. Doamna Comănescu, vă rog. Da, uite, de obicei ți se șterg anumite lucruri care sunt esențiale din minte la un moment dat și pe urmă mă bucur că ți revin. M-ați întrebat cum am reușit să aleg această carte și să o public la editura Humanitas Fiction. Înainte de Frankfurt și înainte de a citi eu fragmentul în limba engleză care m-a entuziasmat, a fost aici marele scriitor rus Evgeni Vodolaskin. Și de fiecare dată el a venit de 3 ori la București, și-a lansat 3 dintre cărțile sale, începând cu Laur. Îl întreb, bun, dar care sunt scriitorii, care scriitorii noi din Rusia? Și țin minte că în 1917 sau 18, el mi-a recomandat-o pe Narine Abgarian. 2018. Da. Da, mi-a recomandat-o pe Narine Abgarian. Evgeni Vodolaskin a fost în juriu de la Marele Premiu. Este un premiu foarte important în Rusia, pentru că nu este un premiu după care să aleargă de obicei premiu plin de bani. Da. Este un premiu de stimă, premiu Tolstoi, premiu Yasnaya Polyana. Și fiind în juriu, care i-a dat premiul acesta pentru primul ei roman, pentru Din cer au căzut 3 mere, Evgeni Vodolaskin era entuziast de această carte. El a fost primul care mi-a recomandat-o. Narine Abgarian, în afară de acest dar de a povesti, mi se pare că aveți și darul de a privi și de a vă minuna la orice fărâmă de frumos care există în jurul nostru. Și atunci întrebarea mea este una simplă. Chiar există un grăunte de frumos în orice și oriunde? Desigur, există acest grăunte de frumusețe și asta este frumusețea care ne este încredințată și pe care trebuie o vreme să o purtăm. Asta e atât de ciudat să auzi atâtea cuvinte frumoase despre tine. Mi se pare de fiecare dată că eu n-am nicio legătură cu asta, că nu este despre mine și că editorul m-a întâlnit întâmplător, că traducătorul m-a tradus din întâmplare, dar eu sunt un om foarte fericit, pentru că sunt un om destul de neajutorat și eu cred în bine și să povestesc despre asta și atunci când oamenii încerc să aibă încredere în mine, asta mă ajută și mă face să cred că fac ceva important și cred că tot sensul vieții noastre constă tocmai în asta, să transmitem flacăra speranței de la unul la altul, mai ales în vremuri foarte grele, cum sunt vremurile astea în care trăim acum. Ioana, cu cine ai asemăna-o pe Narine Abgarian? Din literatura română aș asemăna-o cu Adriana Beetle. E interesant că îmi pui această întrebare pentru că m-am gândit eu însămi la această poveste. Sau, dacă vrei, cu un Cehov feminin.
Ea este un Cehov feminin și are în plus față de Cehov exact ce a spus adineaori, speranța asta, între ghilimele happy end-ul, dar nu este un happy end de tip Hollywood, ci este pur și simplu, lasă loc de bună ziua speranței. Și e foarte frumos asta în toate cărțile ei, pentru că sunt cărți care merg până în cele mai tragice cotloane ale existenței. Nu menajează cititorul. La această carte s-a plâns la Simon, de exemplu. Și la mere s-a plâns. Și la Din cer au căzut trei mere. Da. Deci la cărțile ei se și plânge, dar întotdeauna în final ai încă loc de speranță. Este o filozofie a vieții pe care pare să-i o fi transmis, să spunem, ascendența feminină din familie, pentru că femeile transmit această filozofie a rezistenței, a speranței, a binelui până la urmă. Luana, este un fapt cunoscut că Güzelia Hina lucrează aproape întotdeauna îndeaproape cu traducătorii ei, facilitându-le accesul și furișarea prin toate tainițele și hățișurile textului. Eram curios dacă și în cazul lui Narine ai avut acest tip de colaborare cu autoarea însăși. Nu, n-am avut acest tip de colaborare. Mărturisesc că n-am îndrăznit. Pur și simplu, mi se părea că e așa un filigran cartea asta, că mi-era teamă până și că aș putea pune întrebările greșite. Ascultând-o mai devreme pe Narine, mi-am dat seama de ce am reușit totuși, pentru că cred că semănăm foarte tare, am exact aceleași senzații de care vorbea mai devreme. Deci, cred că am colaborat doar telepatic, eventual. Aș spune că îl trageți de mână pe cititorul dumneavoastră într-o lume care este saturată cu elemente de basm și în care realul și imaginarul își dau mâna și se înlănțuie precum motivele pe o cămașă populară. Care credeți că este trăsătura de forță a patrimoniului imaterial armean? În primul rând vreau să mulțumesc Ioanei pentru că m-a comparat cu Cehov, pentru că este unul dintre scriitorii mei preferați și e un motiv în plus pentru mine să lucrez mai departe. Vă mulțumesc foarte mult. Armenii sunt un popor foarte tragicomic. Ei știu să râdă printre lacrimi și bunicul meu tot timpul spunea că pentru că el a supraviețuit genocidul și el spune că am supraviețuit pentru că în cele mai dificile situații știm să glumim, să râdem în primul rând de noi înșine. Și mi se pare că dacă e să vorbim despre moștenirea culturală a armenilor, cel mai important este capacitatea de a supraviețui în situații incompatibile cu viața. Este capacitatea de a face, de a găti din ce ai la îndemână mâncăruri extraordinar de gustoase, capacitatea de a privi viitorul fără să uiți de trecut. Mi se pare că atunci când ești rupt de rădăcinile tale, pur și simplu nu ai viitor. Și poporul meu știe să păstreze foarte corect această legătură cu rădăcinile și cu speranța și că speranța că mâine o să vină neapărat. Vreau să le urez ca și altor popoare să aibă această viziune asupra vieții. Doamna Comănescu, noi avem în aceste zile în atenție al doilea roman tradus de Humanitas Fiction de la Narine Abgarian, Simon. Cum s-a vândut Din cer au căzut trei mere? E unul dintre bestsellerurile editurii de la publicare din 2021, deci l-am publicat în plină pandemie. Da. Și până în prezent s-a vândut în peste 30.000 de exemplare, dacă nu o fi atins și 40, nu știu ultimele statistici. Iar ecourile au fost formidabile, cronici peste cronici, interpretări
extraordinare, mari scriitori puși de la Dostoevski, Cehov, Gogol și așa mai departe. A fost, de fapt, un fenomen editorial, se poate spune lucrul ăsta. Multe scrisori de la cititori. Aseară am avut o întâlnire la un club de carte și am fost absolut uimită. Au fost peste 50 de persoane, femei, de la foarte tinere până la femei de 70 de ani, multe din multe națiuni, din multinaționale, da. Toate cu cartea, toate au citit și toate au pus niște întrebări de o prospețime și în același timp întrebări foarte inteligente. A fost o revelație pentru mine ce înseamnă un adevărat club de carte. Voiam să vă spun și eu ceva în legătură cu cu proza lui Narine Avgarian. Ce e important, dincolo de speranță? Bineînțeles, speranța este foarte importantă în cărțile ei. E a doua șansă pe care ea o acordă personajelor și pe care o acordă fiecăruia. De fapt, din cartea asta ești într-un fel întărit, din cărțile ei, pentru că îți dai seama că fiecare și tu poți avea a doua șansă. Și asta este un lucru formidabil. Mai este un lucru care mie mi se pare demn de subliniat și pe care îl întâlnim în ambele cărți, și în Din cer au căzut trei mere și în Simon. Faptul că bătrânețea, îmbătrânirea, nu înseamnă fatalmente un final sau renunțarea la toate aspectele îmbucurătoare și luminoase ale vieții. Șansa pe care o avem, aceasta a doua șansă despre care vorbea doamna Comănescu și care apare în apropierea vârstei senectuții, mie mi se pare că este unul dintre farurile cele mai puternice care luminează în ambele romane. Nu știu dacă și Narina este de aceeași părere. Sunt de acord mai mult decât atât. Prin exemplu meu, eu confirm asta, pentru că atunci când mi-a apărut cartea Simon, la două luni după aceea, eu am făcut cunoștință cu soțul meu, pe care îl cheamă tot Simon, așa că vârsta nu este un obstacol în calea fericirii, în calea ceva nou în viață, așa că bucurați-vă, trăiți și așteptați noi surprize. Adevărul e că, vorbind despre reacțiile pe care cărțile lui Narine Avgarian le-au stârnit la cititorii de la noi, și eu mi-aduc aminte că după ce am scris câteva rânduri anul trecut pe Facebook despre Din cer au căzut trei mere, am primit sute și sute de comentarii, printre ele inclusiv cititori care spuneau că au simțit nevoia să îmbrățișeze sau să sărute cartea atunci când au terminat-o. Și voiam să vă întreb și pe dumneavoastră, doamnă Comănescu, și pe tine, Ioana, și pe tine, Luana, ce credeți că face ca cititorii de la noi să vibreze în mod special la literatura lui Narine? În primul rând, cred că într-un fel și noi avem acea calitate de a râde în cele mai negre momente. Poate că asta au regăsit cititorii români aici. În plus, e o căldură. Mă gândeam că Narine Avgarian, de fapt, ne spune același lucru ca Dostoevski, că frumusețea va salva lumea, că iubirea poate mântui, doar că ne-o spune mult mai luminos, mult mai cald decât el. Eu, de exemplu, mărturisesc că, pentru că am tradus cartea asta în pandemie și știam că nu o să plec în vacanță, pentru mine vacanțele sunt foarte importante, și m-am simțit aici, a fost chiar ca o vacanță, a fost genul ăla de deconectare totală și de cădere într-o lume minunată pe care îl poți trăi doar într-o excursie într-o țară pe care o iubești foarte mult. Senzația că ești într-o lume caldă și bună. Eu cred că foarte multă lume s-a simțit pur și simplu bine în cartea asta. Ioana, te rog. Lumea lui Narine nu este falsificată deloc. Iar autoarea are capacitatea de a înțelege pe fiecare în parte, și aici într-adevăr seamănă cu Dostoevski, care își înțelege absolut toate personajele,
De pildă, foarte rar într-o carte mi s-a întâmplat să văd, sau poate că niciodată până acum, că autoarele înțelege la fel de bine și pe soții și pe amante. Și le dă șansa fiecăreia de, de a-și spune punctul de vedere. În plus, este râsul care răsare din orice cotlon al paginii. Mă amintesc de pildă de personajul Melania, soția lui Simon, care are un mod adorabil de a-și arăta gelozia. De pildă, se simte obligată să facă scandal periodic și să spargă, și să spargă vase, vesela din casă. Dar cu grijă. Vasele sunt puse deoparte, cele ciobite, cele fisurate, sunt puse deoparte din timp ca să le spargă. Sau îi aruncă hainele pe fereastră, dar numai pe cele murdare. Exact. Sau face scandal, țipă la el, dar numai după ce copiii au plecat de acasă. Sunt detalii de viață autentică pe care le alege foarte, foarte bine. Are o capacitate de a prinde detaliile cele mai tulburătoare, adică știe să selecteze din realitate un lucru care îți merge la inimă, care îi merge cititorului la inimă și care se întâlnește cu noi toți. Este o capacitate a marilor scriitori aceasta de a te face să te simți bine în pielea oricărui personaj, oricât de diferit pare a fi la prima vedere de tine, dar până la urmă ajungi la acea trăsătură de adâncime care este și în tine. Din punctul meu de vedere, Ioana, sunt mai multe punți care vă unesc pe tine și pe Narine. Ar fi forța și blândețea și jocul permanent între ele. Această aparentă simplitate sub care se așează teancuri de semnificații și frumusețea asta netedă și blândă a scriiturii și a felului în care ea învăluie totul. Care crezi că pentru tine este trăsătura definitorie a prozei ei? Înainte de a-ți răspunde, o să fac o confesiune publică. Eu am avut o străbunică armeancă. I-am arătat-o lui Narine într-o fotografie și poate că acest mod de a privi realitatea l-am moștenit de la femeile armence din familie. Ce cred că mă unește cu Narine este dorința de a da o șansă lumii, când spun nu oamenilor, ci lumii în sine și alcătuirii lumii, un rost, o șansă. Există mai ales la tinerii scriitori de pretutindeni, nu zic neapărat de la noi, ideea că cu cât scriu un roman mai dark, mai întunecos, mai dur, mai lipsit de șansă, ești mai bun. Niciodată nu am simțit nevoia să scriu un asemenea roman și probabil că asta mă leagă cel mai tare de Narine, dorința de a da lumii o șansă. Doamna Comănescu. Ce cred eu? Fiind și poetă, îmi dau seama că există aici un mecanism poetic. Nu e o proză poetică, ceea ce face Narine Abgarian, ci ea reușește prin proza ei, uneori foarte directă, să creeze acea emoție pe care ți-o dă poezia. Asta este lucru fantastic care se întâmplă în proza ei. Am mai simțit ceva asemănător, citind-o și în momentul în care am descoperit-o și am publicat-o anul trecut pe Clarice Lispector. Cu totul altfel de mijloace psihologice în proza lui Clarice Lispector, dar aceeași senzație de a face o proză care ajunge la nivelul poeziei fără să fie proză poetică. Apoi, acest râsul plânsul, care noi suntem familiarizați, este dus la extrem într-un fel în romanele ei.
țin minte că când am citit Simona Kessler, care este agenta care o reprezintă în România pe Narina Abgarian, a citit cu un pas înaintea mea, deci cu câteva zile înainte a citit Simon. Și i-am dat un telefon, pur și simplu întâmplător, n-avea legătură cu Simon, și mi-a răspuns cu o voce destul de stinsă. Și am întrebat-o, ce ai, ți-e rău? Zice, nu, am citit prima poveste din Simon, a primei femei. Și am izbucnit în plâns și nu-mi revin. Și am zis, Doamne, ce s-a fi întâmplat cu Simona? M-am apucat de citit la două zile după Simona și, într-adevăr, trebuie să recunosc că văduva Silvia, când am ajuns la finalul primului capitol cu văduva Silvia, am izbucnit în lacrimi. Asta ți se întâmplă și la Marea Poezie. Tot timpul Narine urcă drama până la un anumit nivel și în momentul acela vine coarda puțin veselă, care e de fapt o componentă, un tovarăș permanent de drum, ca să folosim o sintagmă din literatura sovietică, dramei, a tragediei. V-aș citi un mic fragment. Ce bine că și eu îmi pregătisem, da? Și eu îmi pregătisem unul, dar am două fragmente foarte scurte. Vi l-aș citi pe acesta, pe urmă. Sigur. Foarte bine citești și tu. E vorba de un moment în capitolul dedicat văduvei Silvia, în care văduva Silvia se hotărăște să plece la să se pensioneze. Ea era o contabilă foarte bună și să plece la nunta fiicei ei. Văduva Silvia a găsit înăuntru, e vorba de directorul care își a rămas bun de la ea, într-un fel trimițându-i un curier acasă. Văduva Silvia a găsit înăuntru o felicitare și trei bagnote de $100 nou-nouțe, cu o dungă albăstruie transparentă și portretul lui Benjamin Franklin cu buzele strânse a îngrijorare. Președintele american îi amintea puternic de străbunica ei, răposată cu mult timp în urmă. Moartea ei devenise subiectul favorit de bârfă al orașului. Se întâmplase de Paști, când toată lumea, inclusiv nenumărații nepoți și strănepoți, se adunase la masa de sărbătoare. Străbunica, o femeie cu mare frică de Dumnezeu și bine educată, nimeni nu auzise până atunci o vorbă urâtă din partea ei, a scăpat solnița pe genunchi și a drăcuit zgomotos și cu sete. Râzând stânjenită, i-a rugat asistența să se prefacă că nu a auzit nimic și, în timp ce rudele, ascunzându-și zâmbetele, îi dădeau asigurări prietenoase că așa a și fost, biata de ea și-a dat încetişor sufletul. După moarte, străbunica și-a căpătat numele de cea mai cuvincioasă locuitoare, nu numai din Berd, ci din întreaga regiune, căci oamenii nu-și mai aminteau nicio altă împrejurare în care cineva să moară de rușine. Am și eu un fragment foarte scurt în care tot așa putem să vedem cum se face poezie fără versuri, poezie din proză, vorbind pur și simplu despre cer. America s-a dovedit a fi exact așa cum și-o imaginase Eliza, de basm, impetoasă, multicoloră și multivocală, însuflețită în ajunul sărbătorilor, iluminată de beculețele ghirlandelor din brazi și strălucirea betelii aurii. Nu se deosebea doar de lumea cunoscută din copilărie, era cu totul alta, parcă dintr-o realitate inventată. Aici și cerul era altfel, nu se sprijinea cu coatele de crestele munților și nu se uita pe fiecare fereastră cu participarea vie și curiozitatea unui copil, ci aburea în propria înălțime intangibilă, alegând gânditor norii, indiferent de vremelnicia vană a existenței umane.
Și pentru că mie mi se pare că marele personaj care traversează ambele romane și care, care nu este niciodată numit ca atare, este timpul, mi-aș aminti faptul că cei mai mulți dintre noi narine am citit Din cer au căzut trei mere, scindați între rămășițele unei pandemii devastatoare și un război care pare să nu se mai termine. Și dacă tot vorbim despre timp, v-aș întreba dacă există un timp ideal al lecturii cărților dumneavoastră? Eu nu m-am gândit niciodată la asta. E o întrebare foarte neașteptată, mai prin surprindere. Aș vrea ca asta să nu, timpul ăsta să nu fie doar când e pandemie, dar și când zâmbești și când ești fericit, dar fiecare cititor are propria sa cale către fiecare carte și probabil cititorul se apropie de o carte atunci când are nevoie de acele lucruri pe care le va găsi în carte respectivă. Aș vrea foarte tare să mă întorc la discuția legată de bunici. Străbunica mea era o femeie foarte credincioasă, dar ea nu credea în rai și în iad. Ea spunea că ele nu există așa cum ni se povestește nouă, ele există în sufletul omului. Și eu niciodată n-am înțeles ce are în vedere prin asta, pentru că ei nu-i plăcea să explice. Ea spunea ceva și ne lăsa nouă ca noi să creștem și să ajungem să înțelegem lucrurile astea. Și acum cred că știu ce avea în vedere, ce vrea să zic, că și raiul și iadul sunt în sufletul omului. Și sunt ca un fel de balanță, ai o alegere, în ce direcție să te înclini. Dacă balanța ta se înclină spre rai, atunci vei trăi în rai. Dacă spre iad, atunci înseamnă că trăiești în iad. Este exclusiv alegerea ta cum să trăiești, unde să trăiești, ce să le duci oamenilor. Și mi se pare că asta este foarte important și despre asta trebuie să ținem minte în permanență. Mă gândeam atunci când v-am întrebat despre timp și despre aceste două mari vârste ale contemporaneității care sunt reprezentate pe de o parte de pandemie și pe de altă parte de război, faptul că inclusiv în asemenea situații grele, dificile, de restriște pentru umanitate, cumva sufletele noastre par să se deschidă altfel către ficțiune. Sau cel puțin așa mi se pare mie. E foarte greu să scrii în timp de pandemie și în timp de război, pentru că trebuie să te rupi de realitate și asta este foarte dificil. Mie, de exemplu, acum vine foarte greu să scriu, pentru că am propriul meu război pierdut de Armenia și acum acest război monstruos care se întâmplă în Ucraina. Mi se pare că în ceea ce spuneți există ceva rațional, pentru că timpul e dificil, dar dacă îți vine să lucrezi, dacă ai posibilitatea să pui o cărămidă mică la baza unei noi clădiri pe care trebuie să o construim după tot ce s-a întâmplat, atunci fă-o. Nimic altceva nu putem să le oferim oamenilor. Luana, ești unul dintre cei mai experimentați traducători ai scriitorilor din acest colț geografic, din acest colț de lume și din acest colț mare de cultură. Ai spune că există un etos comun care îi unește? Primul rând, înclinarea către a înțelege sufletul omenesc și bunătatea cu care se adresează acestei căutări. E o profunzime pe care nu o găsești sau o găsești altfel la scriitorii din alte zone culturale. O profunzime care uneori îmi lipsește când citesc scriitori din alte zone. Un uman foarte puternic și amestecul ăsta de bine și rău, cred că la toți am întâlnit ideea asta că binele și rău pot să coexiste în același om și, cum spune Narine, e doar o chestiune de alegere.
Cred că asta e trăsătura comună cea mai pregnant, cea mai vizibilă, da, la scriitorii din zona asta. Ioana, istoria Armeniei trece tiptil prin ambele romane și se lasă văzută de către cei care au disponibilitatea să privească undeva un pic mai mult în profunzime. Știm foarte bine că trecutul nu mai poate fi nici desfăcut și nici vindecat, dar vreau să te întreb pe tine în ce fel îl poate salva ficțiunea. Voi răspunde și eu cu un mic citat pe care tocmai îl pregătisem, pentru că mi se pare că Narine seamănă în două privințe cu personajul ei, Simon. Una dintre ele este următoarea. Deci Narine ca autoare sau, dacă vrei, naratoarea ei. Simon nu doar i-a încălzit sufletul, el avea acea rară calitate reconfortantă proprie numai copiilor și bătrânilor. În prezența lui, fantomele trecutului se îndepărtau în mod ciudat. Deci, scrisul ei te ajută să scapi de fantomele trecutului. Și este o calitate pe care o au, într-adevăr, toți copiii. Când vezi un copil, istoria dispare. Istoria dispare cu ororile ei, eventual îți faci griji pentru viitor, dar în orice caz în acel moment se suspendă totuși. Și spuneam că mai e o trăsătură prin care mi se pare că această autoare seamănă cu Simon. Simon este zidar, a făcut chiar arhitectură puțin și a renunțat la facultatea de arhitectură și a rămas zidar. Prin asta el se opune eroziunii timpului. În prima poveste în care apare, a văduvei Silvia, el, primul lucru pe care îl face este să-i pună la punct casa, să o salveze de la pieire. Este un mod de a te opune destrămării lumii. Și acest lucru îl fac și cărțile lui Narine Abgarian. Ne solidifică lumea, o fac să dăinuie. Într-un sens, cărțile ei sunt atemporale, pentru că merg până la mit, merg până la folclor. În Simon apare ideea mării, exact, care a existat cândva pe aceste locuri și pe care o percep diversele personaje. Și da, o să mai vorbim. Da, apropo de această idee a mării, era un punct pe care și eu îmi propuneam să-l ating în discuția noastră de astăzi. Această mare care practic nu există niciodată, ea este tot timpul simțită sau evocată. Și aș fi vrut să o întreb pe Narine dacă uneori este mai important să vorbim despre ceea ce nu se spune de fapt. Poate că da, pentru că poate acel lucru care n-a existat niciodată o să înceapă să răspundă la întrebările tale. În ceea ce privește marea care n-a existat niciodată în Ber, dar mirosul căruia se simte și toată lumea îl percepe, asta este o alegorie pe care am vrut să o transmit cititorului. Desigur, fiecare cititor înțelege în felul său cartea, dar Simon și-a pierdut foarte timpuriu mama și toată viața lui este o lungă conversație cu mama lui. El o caută în femeile cărora le lasă fiecăruia un artefact, le vindecă, el o caută în prieteni, peste tot, și el nu o găsește. Și eu am avut gândul ăsta că omul se naște împreună cu marea și pleacă odată cu marea. Și acestea sunt acele ape în care copilul se naște și fiecare moarte este o întoarcere la viață, la mamă, la natură, la eternitate. Și asta este ideea pe care vreau să o transmit atunci când vorbeam despre marea care nu există, pentru că noi nu o simțim de fapt niciodată.
Apropo de a simți, am mai spus-o, mie mi se pare că aveți o scriitură sinestezică, una care stimulează simultan văz, auz, miros, gust și, cel mai important, simțul interior și sufletul. Mai am un citat foarte scurt care cred că ilustrează bine afirmația mea și care, din nou, deși proba superbei traduceri pe care a făcut-o Luana, razele coapte ale soarelui care apunea răzbăteau chiclimbariu aurii printre rufe, aerul mirosea cimbru pârjolit de arșiță și dude răscoapte, nebunesc de dulci. Beniamin a tras adânc în piept acest miros familiar din copilărie și l-a ținut îndelung în plămâni, de parcă ar fi vrut să se hrănească cu el pentru toți anii care aveau să vină. Este un citat scurt care împrilejuiește următoarea întrebare și care este una a cititorului care pur și simplu se lasă uimit de frumusețea pură a textului. Mizați pe această stimulare multiplă a simțurilor atunci când generați un tablou cum este cel pe care l-am citat eu mai devreme? Eu întotdeauna scriu ascultând muzică, ascultând jazz, tot felul de muzică, jazz și contemporan și clasic. Bunicul meu a fost în lagărele staliniste și acolo a creat un grup de jazz. Era anul 1937 și ei cântau jazz atât de bine încât li s-a dat voie să facă turnee prin alte lagăre ale gulagului. Și bunicul meu a murit cu 2 ani înainte să mă nasc și mi se pare că este așa un fel de salut al lui din partea pentru mine și acest jazz pe care mi l-a transmis. Eu scriu doar ascultând muzică jazz și mi se pare că el se suprapune peste text și această muzicalitate care apare în acest în textele mele și poate această frumusețe apare tocmai din muzică. Și eu consider că muzica este vocea lui Dumnezeu. Oh, ce frumos! Jazzul este și improvizație în același timp. Vă dați voie, inclusiv dumneavoastră, să fiți surprinsă de propria scriere? Știți, uneori asta se întâmplă, apoi când recitesc, mă întreb uneori cum de am reușit să scriu asta, eu pornesc muzica pe care o ascultam când scriam și o ascult din nou și nu fac... Și nu este doar munca mea, este și muzica și familia mea care mă iubește, fiul meu care mă susține foarte tare. Deci este o muncă, rezultatul unei munci colective. Doamna Comănescu, vreau să vorbim puțin și despre un lucru despre care cei mai mulți nu vorbesc, despre felul în care arată aceste cărți, despre două coperte atât de frumoase, pentru că înainte să ne întâlnim cu scriitura lui Narine, înainte să pătrundem în toate aceste găoace ale textului, vedem două coperte atractive, două coperte care cumva dau seamă despre conținutul romanelor. Sunt coperte în care se întâlnesc fructe, flori, acest păun alb despre care nu am vorbit încă nimic și despre care nici nu știu dacă vom vorbi până la sfârșitul discuției noastre, pentru că e bine să rămână întotdeauna cel puțin o taină, nu chiar și o enigmă. Exact, chiar și de pe urma unei discuții atât de extinse cum este cea pe care o avem astăzi. Cum alegeți vizualurile, copertele romanelor pe care le publicați? Graficiana editurii Humanitas, care lucrează în colaborare și cu editura Humanitas Fiction, pe care o conduc și sunt fericită pentru lucrul ăsta, provine din Republica Moldova. Ea a studiat la Iași artele plastice, și-a dat masteratul la Iași și credea că va face pictură. A ajuns să facă coperte și în momentul în care a intrat în moara asta, întâi la Polirom și apoi la Humanitas, nu a mai avut timp pentru pictură, ci numai în momentul în care pictează pentru coperte.
ea având acces la limba rusă, pentru că Republica Moldova, bineînțeles că a învățat, prima limbă învățată a fost rusa, a citit cărțile lui Narine în original. Deci le-a citit în limba rusă și imediat a venit cu propuneri. A avut mai multe propuneri. Pe unul alb din cer au căzut trei mere, apărea în diferite ipostaze. Mi s-a părut că aceasta este cea mai reușită. Apoi la Simon, ea a venit cu această propunere care de asemenea avea variante. La început n-am înțeles. Și am zis, aoleu, dar seamănă foarte mult cu coperta la Din cer au căzut trei mere. Și i-a spus, nu e adevărat. Coperta asta este legată de acest roman. Și poate am întrebat-o pe Narine, de ce e legată de acest roman? Cred că fiecare dintre noi, cei care am citit romanul, avem un răspuns, dar evident că răspunsul lui Narine este cel mai important în acest moment. În primul rând, mie îmi plac foarte mult coperțile, mulțumesc foarte mult graficianului și editurii care a hotărât să facă niște coperți atât de frumoase. În al doilea rând, este ceva, coperta lui romanului Simon este foarte armenească și oriunde aș vedea cartea asta, dacă aș ridica-o fără să știu despre ce e vorba, aș fi sigură că e o carte despre Armenia. E o carte, o copertă care miroase a Armenia. Cred că pe coperta asta se văd toate femeile din roman și chiar și Simona, așa că vă mulțumesc foarte mult. Mie îmi place foarte mult. Angela Rotaru mi-a explicat că a frapat-o foarte mult micul fragment cu batic. Cu un soi de maramă, nu? E baticul ăsta. Luana? Da, sunt un fel de eșarfe. Exact. O eșarfă, da? Pe care în Armenia sunt întotdeauna aceste fructe. Și întotdeauna mi-a spus că sunt caisele tăiate, caisele în jumătăți. Și atunci, luând fragmentul din carte, ea și-a imaginat că această copertă e o nesfârșită maramă, un nesfârșit batic. Exact la asta mă gândeam și eu. Este până la urmă o copertă care pare învelită într-o eșarfă de mătase, cu caise și cu rodii, așa cum cine va citi romanul va descoperi la un moment dat ce personaj pictează și în ce moment al cărții. Luana, pentru că suntem în această zonă a tradițiilor și a accesului pe care tu, ca traducător, îl ai în cultura armeană, cu cele două romane ale lui Narine, mi se pare că ai pășit foarte apăsat în interiorul acestei culturi pe care ai ajuns să o cunoști la nivel de ritual, de simbol, chiar și de gust. Spune-mi dacă simți nevoia acum să mergi mai departe, să știi mai multe despre acest univers care ți s-a deschis odată cu romanele lui Narine Avgarian. Da, bineînțeles, dar cred că oricine citește cartea simte nevoia să meargă mai departe. De altfel, trebuie să fac o mărturisire. Am fost la Erevan acum vreo 30 și ceva de ani. Și m-a impresionat foarte tare, mi-a plăcut atmosfera, orașul, vibrația orașului, încă mi-o amintesc cu foarte mare plăcere, așa că a fost așa ca o prevestire probabil a ce avea să se întâmple. Da, evident că e o... Cum am spus și mai devreme, sunt cărți în care te absorb, în care cazi și din care nici nu mai vrei să pleci, de fapt. Atunci, sigur că după ce ai trăit o vreme într-o lume pe care începi să o simți aproape a ta, vrei să descoperi mai mult și se creează acea senzație de familiar pe care ne-o dă cultura și ne... face să avem sentimentul ăla de recunoaștere când mergem într-o călătorie. Mi se pare că călătoriile cele mai reușite sunt cele de recunoaștere, de fapt. Și asta au făcut cărțile lui Narine. Cum se numește acel preparat culinar? Matsun? Matsun. Matsun. Ce este matsunul, Narine?
E un fel de iaurt, dar ceva mai puternic ca gust și foarte sănătos. Este secretul longevității caucaziene pe care toată lumea îl mănâncă. Acum îmi amintesc că atunci când traduceam din Cer au căzut trei mere și se găteau tot felul de feluri de mâncare, mi se făcuse poftă și chiar mă gândeam să încerc și eu să caut rețetele alea și să încerc să le fac, pentru că miroseau divin. Da. Și eu am înghițit în sec acum gândindu-mă la succesiunea de prăjituri de casă sau de feluri din acestea simple și totodată foarte cinstite care traversează ambele romane de la un cap la altul. Este doar un alt etaj de receptare a lecturii, unul care poate să fie instantaneu, seducător, dar care evident că deschide poarta către a merge mult, mult mai departe. Narine, iată că s-a tot vorbit în cazul cărților dumneavoastră despre această legătură cu realismul magic. E una pe care nu avem cum să o omitem din discuția noastră. Eram curios să vă întreb dacă și la acest stadiu la care vă aflați, când, iată, cărțile vă sunt traduse și publicate în atât de multe țări ale lumii, mai există scriitori din zona realismului magic sau, de ce nu, din altă parte, spre care priviți nu neapărat către inspirare, ci către iluminare, aș spune. Desigur, și numărul 1 este Gabriel García Márquez, desigur. Aveam 14 ani când mama mea mi-a dat un volum din povestirile sale și prima povestire pe care am citit-o se numea Cel mai frumos înnecat din lume. Pe scurt, e povestea unui sat la malurile căruia este adus cadavrul unui necat. Și acest om schimbă viața acestui sat. Neapărat să citiți această povestire, este absolut uimitoare. Și mi-amintesc că atunci când am citit povestirea asta, eram pur și simplu șocată. În primul rând, cum poți să inventezi așa ceva? Și în al doilea rând, cum poate un singur om mort să transforme viața celor vii? Și mi se pare că asta a fost prima traumă pe care am căpătat-o, traumă în sensul bun. Și Márquez e acel scriitor pe care îl recitesc din când în când. El a murit chiar atunci când eu scriam Din Cer au căzut trei mere și eu am resimțit moartea lui ca pierderea unui om foarte apropiat și mi se pare că în această carte el este de asemenea prezent, pentru că în permanență m-am gândit la el atunci când scriam. Să știți că nu doar pentru că citisem și alte interviuri de ale dumneavoastră în care vă declarați admirația pentru Márquez, speram să-l aduceți în discuție și astăzi. Primul lucru pe care l-am spus și l-am scris după ce am terminat de citit Din Cer au căzut trei mere a fost faptul că Maran, satul în care se desfășoară poveștile din roman, este un alt tip de Macondo, translatat în altă parte de lume. Macondo, celebrul sat dintr-un veac de singurătate de Gabriel García Márquez. Macondo sau Knapatou din Faulkner, pe care de asemenea îl iubesc foarte mult. Mi se pare că acesta este un loc în care poți să te refugiezi. Scriitorului e mai ușor să facă asta, pentru că el inventează o lume, el crede în această lume, locuiește în ea și demonstrează tuturor că această lume există. Și dacă Maranul meu i-a plăcut cuiva, dacă cineva a crezut în el, asta pentru mine este o mare fericire. Maran este Armenia. Este un mic sătuc în care trăiesc oamenii pe care îi iubesc și îmi doresc ca ei să trăiască veșnic. Și de aici derivă o altă întrebare, pentru că succesiunea de povești din ambele romane se desfășoară, iată, una în Maran și cealaltă în Bert, care și el este un orășel până la urmă, un orășel de munte, un orășel în care interstițiile de poveste și de magie sunt mult mai ușor de perceput. Eram curios dacă vi se pare că metropola, marea aglomerare urbană, omoară povestea. Uh,
Nu sunt sigur că le omoară pentru cei care s-au născut într-un mare oraș. Pentru mine, care s-a născut, pentru un om care s-a născut practic într-un sat, orașul mare este o mare provocare. Îți dă foarte multe șanse și în același timp are o atitudine circumspectă față de lumea ta și de aceea povestea mea poate fi omorâtă de un mare oraș. Dar eu am avut noroc, marele oraș a acceptat poveștile mele și mi se pare că asta este cea mai mare victoria mea. Mi s-a oferit o șansă să povestesc despre mica mea lume și am fost auzită. E atât de important, mai ales în zilele noastre, în momentul ăsta. Aș readuce în discuția noastră și timpul, pentru că Din cer au căzut trei mere are propriul lui timp, este un timp eminamente al poveștii. Pe de altă parte, Simon este o traversare a mai multor epoci care ajunge în contemporaneitatea noastră imediată și cu toate acestea își păstrează ca percepție, culoare și senzație din nou un timp numai al lui, chiar dacă ani în care multe din episoadele relatate în carte se întâmplă sunt anii noștri. Cum negociați această relație cu timpul real și timpul ficțional? În primul rând, vreau să spun că personajele din Simon sunt oamenii acele de vârsta pe care o iubesc foarte mult. Sunt părinții noștri care s-au născut după al doilea război mondial, pe care nimeni nu i-a învățat cum să iubească și care ne-au iubit așa cum au știut, așa cum au putut. De aceea, aceasta e o generație care ne-a creat pe noi și sunt foarte recunoscătoare și eroinelor acestei cărți și lui Simon, pentru că ele și-au trăit viața așa cum au putut. Noi putem să analizăm, putem să criticăm, putem să spunem că au făcut ceva corect sau greșit, dar de fapt ei sunt niște eroi, doar că ei nu știau asta. Ei ne-au dat șansa de a fi mai liberi, de a fi mai puternici în faptele noastre și cumva slăbiciunea lor s-a transformat în puterea noastră. Întorcându-mă la timp, cred că fiecare scriitor își alege acel timp care sună convingător pentru el. Și atunci când împletește realitatea cu ficțiunea, fiecare o face în felul său. La mine asta vine de la o formă de neputință. Atunci când nu reușesc să explic ceva în timp real, eu fug, evadez în ficțiune, în ireal și încerc cumva prin mijloacele basmului să explic ceva ce nu pot să explic în timpul real. Asta este bucătăria mea literară. Alți scriitori poate sunt mai fericiți pentru că reușesc să analizeze cumva mai bine. Eu nu reușesc decât așa. Ioana, rămânând la această chestiune a timpului, vedem în Simon faptul că el însuși, acest personaj care dă și titlul romanului, este unul aflat la intersecția mai multor legături, mai multe relații de iubire cu femei. Practic, cunoaștem toată această felie de istorie prin felul în care femeile din Simon ne-o aduc nouă. Și atunci întrebarea este, există ceva în construcția personajului feminin care păstrează în el mai bine istoria și o dă mai departe? Este interesant că în momentul în care am citit Simon, mi-a venit în minte o legendă ebraică, aceea că lumea este sprijinită pe umerii a 36 de drepți, de oameni drepți. Și că în momentul în care dar ei nu se știu între ei și nici ceilalți nu-i știu ca atare. Deci există undeva în lume 36 de oameni drepți care țin lumea pe umerii lor. În momentul în care unul moare, automat altcineva ia locul fără să știe despre cine-i vorba. Când am citit Simon,
m-am gândit că aceste patru femei ar putea fi printre cei 36 de drepți, că țin într-un fel și ele lumea pe umerii lor, prin tot ce reprezintă, prin slăbiciunile lor, prin defectele lor, prin calitățile lor, prin rezistența lor, prin capacitatea de a merge mai departe, pentru că e greu să stabilești cine e un drept și cine nu este în această lume. Există o construcție a femininului foarte puternică în această carte. Aș spune că femininul domină, dar, pe de altă parte, masculinul are primul și ultimul cuvânt. Deci cu Simon se deschide cartea, cu el se închide. El capătă voce și după moarte. Da. Și pe măsură ce femeile se simt salvate de el, pe de altă parte, la sfârșit, Simon spune... nu mai vorbiți de salvare. Eu am fost ca un vas care acostează la fiecare dintre voi și deci m-am salvat și eu prin voi. Deci e vorba de o salvare reciprocă între cele două... Între cele două planuri. Sau între cele două, da, dimensiuni arhetipale, masculin, da, și feminin. Exact, exact. Așadar... și prin asta romanul este foarte special, pentru că construiește această împletire între masculin și feminin într-un fel foarte ingenios. În ambele romane, și în Din cer au căzut trei mere și în Simon, spuneam și mai devreme, vedem inclusiv această recuperare a ideii de avansare în vârstă, care nu vine neapărat doar cu beteșuguri și cu neputințe, ci vine și cu o deschidere mai mare către lume și evident către înțelegerea ei. Mi se pare că bunicii, bătrânele și bătrânii satului sunt cei care cel mai adesea intermediază povestea. Și eram curios și voiam să te întreb și pe tine, Ioana, și pe dumneavoastră, doamna Comănescu, în ce fel se schimbă felul de a povesti în funcție de vârstă? Aici, în acest roman, da, evident, există dimensiuni narrative ale vârstei, dar există și dimensiuni temporale. Timpul sună altfel, pentru că vorbeam înainte de timp. Timpul sună altfel atunci când e timp real sau când e timp mitic. De exemplu, mă amintesc de acea frază despre Eliza, care a plecat în America și la un moment dat spune: a, așadar, tot ce ni s-a spus nouă despre putreziciunea, exact, din Occident este fals, am fost mințiți. Și fiul ei răspunde: da, am fost mințit zi de zi. Ăsta e timpul real pe care cu toții îl știm. Tot ce era Occident era putred, acolo erau cutremurele, acolo erau catastrofele. La noi, pe vremuri, se considera că e vârsta de aur. Așadar, există acest timp ușor de recunoscut, dar există și celălalt timp mitic care este și el ușor de recunoscut, pentru că și el se află sădit adânc în fiecare dintre noi și până la urmă trăim în ambele dimensiuni, în istoria imediată și în aceea a omului în sine, mult mai greu, care se schimbă mult mai greu. Odată cu vârstele, ca să revin la întrebare, această percepție se schimbă și ea, pentru că odată cu înaintarea în vârstă, cred că devine tot mai important timpul mitic, așa cum este și în copilărie. Copiii nu au percepție istoriei, copiii au doar percepția omului în, da, sine. Și în carte se vede lucrul acesta. E interesant că în cartea asta apare și un fel de contrabunică, o bunică pe negativ. În ultima poveste apare cea mai sinistră bunică cu putință, dar până și ea are un moment în care
spune un lucru care o ajută pe nepoata ei. Cumva vârstele extreme se ating, cum a fost și în citatul pe care l-am dat, copiii cu bătrânii se înțeleg mai bine. Și maturii sunt cumva o insulă ușor separată. Doamna Comănescu. Narine spunea aseară la întâlnirea de la Clubul Cărții că și-a dorit de fiecare dată și când a scris Din cer au căzut trei mere și când a scris Simon să facă un roman despre bătrâni și că speră că o să ajungă să-l scrie. Ce m-a frapat în carte? În carte m-a frapat că vârstele nu au treabă cu iubirea. Iubirea este, dacă vreți, timpul mitic de care vorbea Ioana. La un moment dat, Simon spune că am 53 de ani sau 52. Nu credeam să mi se mai întâmple îndrăgostirea și totuși îi se întâmplă lucrul ăsta. Apoi se amestecă pur și simplu îmbătrânirea cu copilăria, cu tinerețea, acea fericire care trebuia să îi se întâmple cu prima fată pe care a iubit-o și din cauza unui accident dramatic, nu o să dezvăluim, sigur, nu facem spoiler, ce s-a întâmplat. El va renunța ca un laș la ea, se recuperează mai înspre bătrânețe. Deci se recuperează prin iubire orice timp pierdut. Iar îmbătrânirea nu este niciun moment un impediment în fața dragostei, în fața iubirii. Și asta este un lucru formidabil în cartea asta. Narine, ați fost numită de către The Guardian drept unul dintre cei mai importanți și interesanți scriitori europeni ai momentului. Cărțile dumneavoastră sunt deja traduse în multe țări ale Europei și ale lumii, publicate, lăudate în egală măsură. Practic, avem o nouă expunere globală, aș spune, în ceea ce vă privește, care în mod cert vine la pachet cu multe lucruri bune, dar îmi imaginez că vine la pachet și cu un tip de presiune în plus. Cum îi faceți față? Я клинический интроверт. Sunt un introvertit clinic. Orice atenție suplimentară pentru mine este un motiv de stres suplimentar. Dar aici foarte important este, și asta e important și pentru scriitorii debutanți, trebuie întotdeauna să știi că tu ești nimeni fără cititorul tău. Poți să scrii 1000 de cărți foarte bune, dar dacă nimeni nu le va citi, dacă oamenii nu o să se îndrăgostească de aceste cărți, tu nu vei fi nimeni. Și trebuie să fii pregătit că pe stradă cineva se va apropia de tine, te va îmbrățișa pentru cartea ta sau din contră o să-ți zică că nu prea i-a plăcut. Toate astea sunt normale, trebuie să ai o atitudine relaxată în chestia asta. Cele mai amuzante situații mi se întâmplă în orașul Berd, pentru că orice locuitor al Berdului consideră că face parte din lumea mea, din cartea mea și inclusiv poate să-mi facă observații. De exemplu, o bătrânică, cred că avea peste 100 de ani, care, știți cum sunt, care merge așa, cu cârjată, cu un băț, mă oprește pe stradă și îmi spune: Narine, ai făcut o greșeală în cartea ta, Din cer au căzut trei mere. Ai scris că găinile fac ouă iarna, dar ele nu fac atunci când ninge. Cum nu ți-e rușine? Și eu am spus: iertați-mă, sigur, mi-e foarte rușine, nu știam, și într-adevăr nu știam asta.
Dar pe de altă parte, a fost așa de plăcut că o femeie care are peste 100 de ani a citit cartea mea. Și am spus, vă mulțumesc foarte mult că ați citit cartea mea. Și el zice, n-am ce să fac eu, să pierd timp cu cartea ta. Mi-a citit-o străbunica mea și de-aia îți fac atenție. Găinile nu fac ouă iarna, să ai în vedere. Așa că trebuie să reacționezi cu umor și cu precunoștință în astfel de situații. Mulțumesc pentru împărtășirea acestui episod. Ioana știe foarte bine, când am un scriitor în față, încerc și încep să trag cu ochiul în acea odaie interioară a lui în care se desfășoară tot procesul creativ. O să-mi permit același lucru și acum, întrebându-vă simplu, o curiozitate pe care o am de când am deschis ochii asupra literaturii. Cum și când știți că ați terminat un roman? Când știi că nu-l mai suporți, când îl urăști atât de tare că mai bine să nu mai fie și să nu fie existat niciodată. Cel mai important este să pui punct atunci când ai înțeles că povestea s-a terminat. Volumul nu are nicio importanță. Uneori oamenii se gândesc că dacă o să scriu o carte mai mare, o să aibă mai mare greutate. Dacă ai înțeles că povestea s-a terminat, atunci pune punct cu curaj. Nu contează dacă e o carte mică sau mare. Eu niciodată nu-mi recitesc cărțile pentru că muncesc atât de mult și obosesc atât de mult de la munca asta pentru că după aia mi-e foarte greu să mă întorc la ele. Eu chiar voiam să vă întreb dacă din când în când nu aveți tentația de a vă întoarce la cărțile din trecut și de a încerca să le citiți ca și când ați fi doar un cititor, nu și autorul lor. Am avut o tentativă când mi-a apărut prima mea carte, eram așa de fericită, am citit-o de 10 ori, apoi când mi-a apărut a doua carte, am început să o citesc și mi-am dat seama că îmi vine să o redactez, să scot capitolul ăsta, să mut capitolul ăsta și mi-am dat seama că nu rămâi niciodată mulțumit de ceea ce ai făcut și asta e un lucru bun. Asta îți dă posibilitatea să te dezvolți. Dar să te apuci să recitesc din nou, mulțumesc, nu o să fac asta. Nu multă lume știe că înainte de a face pasul către roman a scris proză pentru copii. Ce vă învață literatura pentru copii, bun de ținut minte și de folosit în literatura pentru oameni mari? Știți, eu nu credeam că eu scriu o carte pentru copii. Eu scriam o carte despre copilăria mea. Și credeam că o să citească părinții care s-au născut în anii 70, care își amintesc acea perioadă. Dar copiii au fost cei care s-au îndrăgostit de această carte și s-a întâmplat o poveste foarte amuzantă. Mi-a scris o mamă, cum ați putut într-o carte de copii să folosiți cuvinte de oameni mari. Dar eu am scris-o pentru adulți. De aceea, eu nu sunt un scriitor de copii foarte corect. Cărțile mele de copii sunt și ele pentru toate vârstele. Și eu nu învăț pe nimeni lucruri bune în cărțile mele. De exemplu, prima mea carte despre năzbâtile pe care le făceam în copilărie. Și editorul meu a zis că pentru a scrie o carte de copii trebuie să fii ca un portar care nu are poartă. Și probabil un portar pe terenul de fotbal. Da. Pentru că copilul este cititorul cel mai sincer și dacă îi place să citească, el va citi această carte. Și ăsta este un mare compliment pentru mine că copiilor chiar le-a plăcut cartea mea. Dar ce anume m-a învățat literatura pentru copii, eu nu știu să vă spun asta. Pot să vă zic despre literatura pe care am citit-o când eram mică. Ea mi-a deschis o lume a posibilităților. Am înțeles că scriitori sunt niște oameni fericiți. Ei poate să mintă și nu o să pățească nimic dacă fac asta. Asta m-a învățat literatura pentru copii.
Apropo de literatură pentru copii, din cer au căzut trei mere, tatonează de cele mai multe ori basmul, ca specie literară telchel. Basmul care este primul rând arondat acestei categorii de cititori care sunt copii. Iată că aici avem un soi de basm pentru oameni mari sau pentru copii de toate vârstele, așa cum se spune de foarte multe ori. Este ceva în basm care vă atâță creativ în mod special? Din cer au căzut trei mere este un finalul clasic al tuturor basmelor armene. În orice basm armean, la final, trei mere cad din cer. Unul pentru cel care a văzut, altul pentru cel care a povestit și al treilea pentru cel care a ascultat. Și mi-amintesc că eu tot întrebam pe bunica, dar de ce car trei mere din cer? De ce trei? Și am răspundea, pentru că probabil ăsta e mărul pe care Eva l-a rupt din copac și l-a dat lui Adam, doar că în Armenia sunt trei mere pentru că armenilor le place să exagereze. Și mi se pare că acest element de basm a apărut așa cumva în viața mea. Ei bine, pentru că mai avem mai puțin de 4 minute la dispoziție din discuția noastră, o să mă urâți pentru ultima întrebare pe care o am pentru fiecare dintre dumneavoastră, dar și aveți timp de gândire, dacă din cer ar cădea nu trei mere, ci trei leacuri care să facă lumea aceasta mai bună, care ar fi acestea? Luana, începem cu tine. Cred că e simplu, iubire, frumusețe și bunătate. Ioana, te rog. Bunătatea, cititul, râsul. Doamna Comănescu. E greu să inventez altceva, să vedem ce o să spună Narine. În primul rând, adevărul. Apoi, verticalitatea. Și apoi cititul. Narine. Cel mai probabil, pentru că fetele au enumerat cele mai minunate lucruri, eu o să răspund altfel. Autoironia, simțul umorului și credința în viitor. Minunate răspunsurile toate, vă mulțumesc foarte mult. A fost unul dintre acele momente în care ți-ai dorit ca timpul, pentru că tot am vorbit atâta despre el, cumva să se oprească măcar puțin și să păstreze ca într-un soi de fotografie afectivă o asemenea discuție. A fost o bucurie pentru mine și vă mulțumesc tuturor pentru prezența în studioul TVR Cultural. Aș spune că dacă astăzi din cer au căzut trei mere, ele s-au așezat aici și ne-au oferit un asemenea prilej de conversație. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc mult și dumneavoastră pentru că ați fost alături de noi și vă invit să rămâneți și mai departe alături de TVR Cultural.